La nivel național, peste 22.000 de angajați ai Ministerului Afacerilor Interne sunt la datorie. Efectivele de siguranță publică acordă o atenție deosebită celor peste 16.400 de lăcașuri de cult, unde au loc slujbe religioase cu participare numeroasă. De asemenea, polițiștii și jandarmii asigură ordinea publică la manifestările publice care se desfășoară în toată țara. Inspectoratul de Poliție Județean Brăila acționează cu peste 150 de polițiști și 75 de autospeciale. Sunt organizate zilnic 75 de patrule de siguranță publică, dintre care două pedestre și 73 auto. De asemenea, 79 de polițiști și rutieri sunt prezenți pe principalele drumuri naționale din județul Brăila pentru prevenirea accidentelor și fluidizarea traficului pe căile de acces din zona lăcașurilor de cult. Structurile de poliție, transporturi asigură măsurile de ordine publică zilnic pe două trenuri de călători, în două stații și triaje de cale ferată și în portul Brăila. În județul Bacău, în activitățile desfășurate în această perioadă, sunt angrenați peste 500 de polițiști de la ordine publică, cu peste 300 de mișloace auto și peste 100 de polițiști de investigații criminale, investigarea criminalității economice și din cadrul altor structuri care acționează pentru prevenirea și combaterea faptelor antisociale. De asemenea, 120 de polițiști rutieri sunt prezenți pe drumurile principale naționale din județul Bacău. Inspectoratul de Poliție Județean Buzău acționează cu peste 500 de polițiști și cu peste 200 de autospeciale. De asemenea, polițiștii rutieri sunt prezenți pe principalele drumuri naționale pentru prevenirea accidentelor și fluidizarea traficului pe căile de acces din zona lăcașurilor de cult, unde vor avea loc slujbe religioase cu participare numeroasă. În contextul sărbătorii Rusailor Ortodoxe, în baza planului aprobat de Ministrul Afacerilor Interne, Petre Tobă, Poliția Română, Jandarmeria, Poliția de Frontieră și Inspectoratul General pentru Situații de Urgență vor acționa în sistem integrat cu forțe suplimentare pentru ca cetățenii să petreacă aceste zile de sărbătoare în siguranță. Începând de astăzi, aproximativ 22.500 de angajați ai Ministerului Afacerilor Interne vor fi zilnic la datorie pentru a menține ordinea și liniștea publică, pentru a fluidiza traficul rutier și pentru a asigura intervenția la urgențele medicale și la alte situații de risc pentru populație. Efectivele de siguranță publică vor acorda o atenție deosebită celor peste 16.400 de lăcașuri de cult, unde vor avea loc slujbe religioase cu participare numeroasă. De asemenea, odată cu deschiderea sezonului estival, peste 11.000 de polițiști sunt în stradă, suplimentar față de echipajele curente, pentru prevenirea și combaterea faptelor ilegale și asigurarea intervenției la solicitările cetățenilor. Colegii noștri vor asigura ordinea publică la cele aproximativ 500 de manifestări publice, concerte sau evenimente sportive, care urmează să se desfășoare în toată țara, inclusiv duminică, în locurile publice unde se va viziona meciul de fotbal România-Albania. În ceea ce privește Jandarmeria Română, aproape 3.500 de jandarmi se află zilnic în stradă pentru a asigura măsurile de ordine și siguranță publică, mai ales în zonele în care este așteptat un număr mare de persoane, stațiuni turistice, zone de agrement, biserici și mănăstiri. De asemenea, aproximativ 5.000 de angajați ai inspectoratelor pentru situații de urgență, cu aproape 3.000 de mijloace tehnice, sunt pregătiți să intervină la nivel național pentru limitarea efectelor eventualelor situații de urgență.